Nu știu de el. Stai de așa, uite să-ți cărnat. E mă, da! Ala de mori, George, da, da. Ala de ușuri. O دیاز ولا پچلا ولا کو خدا پاک مکه له دغه جاز سپاره کی له خیره مند خدا پچ سپاره کی بیا خپل وطن دا Ure, mă te-a ulat de la când a dat bulgiu. Tureva, da, eu. Bulgiu, băi, pătăm ca. Da, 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 Asta goro da, da, si sa da, sa zival, ca pe la dobei, da, sa da, da, sa da, sa da, sa da, sa da, sa da, sa Ha, ha, uri, ha, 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 Dubai vine? Bun Dubai. Da, got building vine, dunia got building da. Utreva ce m-a pasat da. Uta udara, nici das. Nici das da. Das sal. Au. Au ce ta pasat da. Ni zone ca. Au. Sei de? Da, bun Dubai da. Da, dona sa. Da, gali divizor tan din Dubai da. Da, ca para da ce da. Man nici doke de arca na. Dubai da. Mă nu zic că ne-am acceptat cu tragedia. Oh, da, da. Dar în final te-am văzut că acum ne-am acceptat. Cu tragedia venim lini. Da, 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 da